Obiectivul principal al Programului Național de Cadastrare este înregistrarea gratuită a tuturor imobilelor, terenuri, clădiri și apartamente din România în sistemul integrat de cadastru și carte funciară. Proiectul este finanțat din veniturile proprii ale Agenției Naționale de Cadastru și Publicitate Imobiliară, circa 4 miliarde de lei, dar și din 312 milioane de euro fonduri europene. 24 de comune din județul Neamț beneficiază de finanțare din fonduri europene pentru înregistrarea sistematică a imobilelor și vor fi întocmite gratuit acte pentru o suprafață totală de aproximativ 200.000 de hectare. Iată lista unităților administrativ-teritoriale din județul Neamț care beneficiază de finanțare din fonduri europene structurale. Agapia, Borca, Borlești, Cândești, Cordun, Costișa, Dămuc, Dumbrava Roșie, Ghereiești, Horia, Moldoveni, Păstrăveni, Petricani, Pipirig, Rediu, Săbăoani, Săvinești, Secuieni, Tarcău, Timișești, Trifești, Urecheni, Vânători Neamț și Zănești. Toate proprietățile, atât publice cât și private din aceste comune, vor fi înregistrate în cadastru și în cartea funciară. Ca rezultat al cadastrării, se va ușura dezvoltarea acestor localități din mediul rural. Aceste comune au fost selectate de o comisie de prioritizare, din care fac parte specialiști din mai multe ministere și care au ales localități în care comunitățile se află în condiții de sărăcie, care fac obiectul dezvoltării proiectelor de infrastructură de interes național și în care există proiecte de dezvoltare locală. Beneficiarii subsidiari sunt autoritățile publice locale și cetățenii din mediul rural. În total, 660 de comune din întreaga țară beneficiază de finanțare prin Programul Operațional Regional 2014-2020, AXA Prioritarea 11, extinderea geografică a sistemului de înregistrare a proprietăților în cadastru și carte funciară.